Bună ziua frumoși și mei, bine ați venit la a treia lecție a arcanelor majore. Astăzi vom vorbi despre Caleașca. Această carte, această energie reprezintă arhetipul acțiunii, al victoriei și al progresului, da? Să nu uităm că întotdeauna într-o lectură de tarot trebuie să mergem la arhetip, ce reprezintă el. În celelalte lecții am vorbit despre 3 aspecte despre care ne vorbește fiecare arhetip în parte, adică energia ta sau altei persoane, o acțiune sau un eveniment. Dacă vorbim despre energia ta, aici vorbim despre că ești o persoană foarte energică, energia ta sau alte persoane. Vorbim despre o persoană foarte energică, agitată în general, o persoană foarte curajoasă, o persoană, hai să spunem așa, pornită pe obiective, pe acțiune, da? Pe un anume succes. Vrei să ajungi la un obiectiv. Există aici motivul al acestei acțiuni, al acestei energii, este un obiectiv anume. Dacă vorbim despre o acțiune, este o acțiune de curaj. O acțiune în care tu vrei sau ar trebui să ai curajul să acționezi înspre a ajunge acolo unde îți dorești. Vorbim despre o acțiune în care este nevoie să ai mintea foarte echilibrată. Vedem aici acești doi sfinxi, da? Unul alb și unul negru, care ne reprezintă energiile, energia feminină, energia masculină sau energia pozitivă și negativă, dacă vrei. Trebuie să existe echilibrul în acțiunea pe care tu vrei să o întreprinzi, este nevoie să se facă în echilibru. Dacă vorbim despre un eveniment, este un eveniment, poate o călătorie, vorbim despre o călătorie terestră, da, în general, pentru că Caleașca este numele unei căruțe, dacă vreți, care merge pe terestru, da, pe drum, așadar vorbim despre o călătorie lungă sau vorbim despre terestră sau putem să vorbim și despre o călătorie spirituală, da, pentru că aici avem niște steluțe deasupra capului pe această perdeluță și vorbim despre această călătorie spirituală ca eveniment. Așadar, ne întoarcem la arhetip. După cum am spus, este arhetipul acțiunii, al victoriei, al progresului. Este o carte care anunță multă mișcare, avans, triumf, succes înspre un obiectiv foarte clar. Vorbim despre progres și succes depinzând de efortul pe care îl facem. De-aia spunem cât de important este acel obiectiv pentru noi, cât de multă acțiune întreprindem înspre acel obiectiv, cât de echilibrată este energia noastră ca să ajungem cât mai repede, ce eforturi vrem să depunem să ajungem cât mai repede la acel obiectiv. Ne poate vorbi, după cum am spus, despre călătorii, cucerire de noi teritorii și căutare de autorealizare atunci când vorbim despre acel obiectiv, da? Fraza cu care vine această carte este: atunci când îți domini emoțiile și crezi în tine și știi ce vrei și nu lași pe nimeni să te distragă de la obiectivul tău, vor veni rezultatele și succesul. Așadar, este vorba doar despre noi și despre obiectivul concret pe care noi îl avem și eforturile pe care suntem dispuși să le punem, da? În aspectul sănătății, această carte ne poate vorbi despre posibile probleme în zona toracică. De ce spun zona toracică? Pentru că aici avem o armură, da? Vorbim despre un soldat, să spunem așa, dar este un prinț în realitate, un soldat care are o armură pe el, da? Ei bine, aici ne pot fi aspectate probleme de sănătate legate de cutia toracică, de ceea ce pot fi, nu știu, infecții respiratorii, astmă, alergii, bronșită, inclusiv probleme cu inima, da? Cu acest organ.
Dacă vorbim despre muncă sau bani, în general, economie, vorbim despre o victorie, despre noi oportunități, despre succes, despre prosperitate, bineînțeles cu dedicare. Vorbim, din nou implicăm aceste două energii, acești doi sfinși, da? Dedicare, echilibru, efort, compromis din partea noastră, da? Răspuns la întrebare de da sau nu, răspunsul este favorabil, dar depinde de efortul pe care îl depunem. În general ne vorbește despre 2 sau 3 săptămâni, să spunem așa, ca răspuns la întrebarea pe care o pui. Cuvintele cheie a acestei cărți sunt acțiune, triumf, progres, cucerire, călătorie, echilibru, control emoțional. Părțile negative sunt lipsă de etică, adică acea călcare pe cadavre, ambiție egocentrică, atenție, atunci când sunt dezechilibrate aceste două energii din noi, da? Putem să fim ambițioși doar pentru că dacă vecinul are o casă, îmi iau și una sau îmi fac una mai mare decât el, da? Dominare și înfumurare poate fi. Avem aspectate aceste, hai să zicem, imagini negative ale acestei energii. Această carte ne reprezintă semnul zodiacal al racului. Ca acțiune, această carte ne reprezintă, sau dacă vrei ca acțiune. Ca acțiune ne reprezintă acea persoană care părăsește un loc, da, sau un oraș, de-aia vorbim despre o călătorie, bazându-se pe cunoștințele pe care le are sau experiențele pe care le are până în prezent, conștient fiind că are și avantaje și dezavantaje în trăsura lui, da? De-aia vorbim despre o acțiune în echilibru. Vreau să rămână implementat în creierul nostru această acțiune în echilibru. Asta ne reprezintă această carte. Bun, trecem mai departe la următoarea arcană. Este cartea Forța, care este arhetipul autocontrolului, al curajului și al puterii interioare și al creativității. Creativitate, vorbim aici despre o minte foarte creativă, pentru că aici avem o coroană cu floricele pe capul acestei persoane și având semnul infinitului aici, vorbim despre o creativitate infinită, despre un autocontrol pe care trebuie să-l avem, da? Deci arhetipul trebuie să ne întoarcem din nou și din nou la acest arhetip. Arhetipul autocontrolului, al curajului, pentru că aici vedem un animal sălbatic căruia această persoană îi deschide gura sau vrea să-i închidă, nu știm ce vrea să facă cu acest animal, dar vrea să îl domine cumva, da? De-aia spun că aici vorbim despre o putere pe care o avem asupra părții noastre sălbatice. Fiecare dintre noi avem acest aspect sălbatic a spiritului nostru liber, care trebuie cumva să-l ținem sub control, să avem curajul și puterea să-l ținem și să-l scoatem atunci când trebuie, da? Despre asta ne vorbește cumva această carte. Fraza cu care vine această carte este: domină-ți fricile, controlează-ți impulsul și nu-ți pierde niciodată răbdarea, nici cu tine și nici cu ceea ce faci. Acest animal, acest leu care este în această imagine, după cum am zis, ne reprezintă partea noastră sălbatică, neîmblânzită, să spunem așa, da? Acel instinct animalic pe care îl avem cu toții. Ei bine, tot noi, forța noastră vine din
mintea noastră. Mintea noastră trebuie să fie echilibrată, să știm când trebuie să vorbim, când trebuie să... De-aia acest animal ne reprezintă spiritul nostru sălbatic. Nu putem să scoatem pe gură atunci când nu este cazul să scoatem ceva agresiv pe gură. Avem nevoie să ne controlăm noi înșine în momente mai dificile din viața noastră. Ca de obicei, această carte ne vorbește despre acele 3 aspecte. Ne poate vorbi despre energia noastră sau a altei persoane, despre o acțiune sau despre un eveniment. Dacă ne vorbește despre energia noastră sau alte persoane, aici avem reprezentată o persoană echilibrată, puternică, foarte curajoasă, da? Care se înfruntă și își ține, să spunem așa, acest animal poate fi în partea, după cum am zis, sălbatică noastră, adică ego-ul nostru, da? Putem să vorbim despre persoane care știu să-și țină sub control acel ego, acea parte egoică. Dacă vorbim despre o acțiune, ne indică faptul că e nevoie să fim curajoși, să ne înfruntăm unei situații periculoase. Spun periculoase pentru că acest leu ne poate vorbi despre un eveniment, da? Aici trecem deja la al treilea aspect pe care îl poate reprezenta un eveniment periculos din viața noastră în care noi trebuie să acționăm cu calm, da? Cu control, ca să putem să trecem cu bine peste acel eveniment. Această carte a forței ne ajută să ne dăm seama de puterile noastre instinctive și să gândim înainte să vorbim. Am spus de foarte multe ori, cei care mă cunoașteți, am aspectat sau am punctat acest aspect, da? Să știi să gândești înainte să vorbești sau să acționezi. Aici mai avem și nevoia de echilibru și curaj pentru a ne ține în frâu acel ego despre care vorbeam, da? Reprezentat de acest animal din fotografie. Dacă vorbim despre sănătate, putem să vorbim despre lipsă de forță sau lipsă de curaj. Lașitate ar putea să fie, frică, da? Deci în momentul în care vorbim despre frică, frica de a acționa, frica de a spune ceva, inclusiv frica de a gândi, ne poate induce, să spunem așa, acea lipsă de forță în partea de trup, da? În partea sănătății. Putem să vorbim despre anemie în anumite aspecte. Atunci când vorbim despre lipsă de forță, ne putem gândi și la o anemie, la anumite vitamine, căderea părului sau stres. Din nou ne întoarcem la capul acestui personaj în care vedem acele floricele și asta ne poate vorbi de faptul că avem o perioadă stresantă în care ne poate cădea părul, da? Acum se vede foarte bine, în care ne poate cădea părul din cauza stresului. Dacă vorbim despre partea financiară, muncă, economie, job și așa mai departe, vorbim despre determinare și acțiune. Trebuie să ai o autodisciplină ca să acționezi. Acțiunile noastre ne vor da rezultate datorită eficienței noastre și a autocontrolului și a creativității, bineînțeles, a creativității infinite pe care o vedem aici, da, aspectată. Așadar este benefică pentru ceea ce înseamnă job, atât timp cât suntem autodisciplinați, eficienți. Ok? Întrebarea de da sau nu. Aici această carte ne invită să ne oprim din activitate și să ne gândim fără să ne grăbim. Da? Nu vrem un răspuns instinctiv sau din impuls. Atenție la ce întrebare pui, pentru că atunci când îți va ieși cartea Forța, ar putea să fie un răspuns negativ dacă este, să spunem așa, o întrebare din impuls, negândită. Știu și eu, îți poate ieși o întrebare fără să o gândești foarte mult și răspunsul ar putea să fie nu.
Cuvintele cheie ale acestei cărți sunt acțiune, curaj, forță, putere, autodisciplină, autocontrol, creativitate, echilibru, blândețe. Părțile negative aspectate aici sunt dominarea, controlul, dominarea și controlul asupra unor evenimente, acțiuni sau persoane din viața noastră. Abuz de putere ar putea să fie în anumite aspecte, depinde, bineînțeles, de toată etalarea. Dacă mai avem în acea etalare și împăratul, putem vorbi despre abuz de putere foarte mare, da? Instinct animalic, ego, furie. Putem să vorbim în aspectele negative ale acestei cărți. Reprezintă semnul zodiacal al leului această carte. Bun, trecem mai departe, dragii mei. Hai să-mi îndepărtez foicica pentru că am terminat-o. Trecem mai departe la domnul Eremit, care este arhetipul singurătății, îmi place mie să-i spun, al ascezei, a izolării, da? Deci aici trebuie să ne gândim la acea energie ascetică, da? Singuratică, închisă în ea însăși, gri. Mie, de multe ori mi-a plăcut, sau cel puțin așa mi ieșeau pe moment cuvintele, netalările pe care le fac în YouTube, despre acea persoană gri pe dinăuntru sau rece, dacă vrei, da? Tristă, îmbătrânită. Vedem toate aceste aspecte în această carte, da? Această carte ne spune că am acumulat experiențe, am devenit cumva, să spunem, maturi, înțelepți. Așadar, e cazul să nu mai ezităm să avansăm. Ar trebui să începem să avansăm sau cel puțin să trăim în prezent. Această persoană, n-am spus până acum, dar o voi spune începând de acum, în partea stângă a cărții avem trecutul, în partea dreaptă avem viitorul, da? În față, când avem un personaj cu fața înspre noi, este o persoană care trăiește în prezent. Ei bine, eremitul trăiește în trecut, el caută mereu răspunsuri în trecutul lui, din experiențele pe care el le-a avut de-a lungul vieții. Dar asta ne spune că, deși suntem înțelepți sau deși am ajuns la o maturitate, am acumulat experiențe peste experiențe, nu mai este cazul să privim în trecut. Trebuie să ne întoarcem și să începem să, cel puțin, să trăim în prezent ca să putem să avem o altă viață pe viitor. Să nu mai fim așa de închiși, de exemplu, noi înșine, da? Ne poate indica să facem o schimbare la noi înșine și să recurgem la un terapeut dacă nu putem să facem singuri acea schimbare. Din nou vorbim despre acele trei aspecte, ca în fiecare arcană, despre energia ta sau energia unei alte persoane, o acțiune sau un eveniment. Dacă vorbim despre energia ta sau alte persoane, aici vorbim despre acea energie, după cum am spus, mie îmi place să spun rigid, pentru că hai să spunem așa, se inspiră doar din experiențele pe care el le-a trăit, da? Deci, e ca și cum ești rigid sau cealaltă persoană despre care vorbim este rigidă și nu are capacitatea să accepte alte îndrumări, pentru că se ia doar după evenimentele pe care el le-a trăit. Există rigiditate prin acest spate drept pe care îl vedem în această fotografie, da? Deci vorbim despre o persoană rigidă sau singuratică, da? Aspectul unei persoane. Dacă vorbim despre o acțiune, este acțiunea pe care trebuie să o faci ca cu ajutorul acestei cărți, este să mergi în trecutul tău, să cauți acel aspect prin care tu treci în prezent, în momentul de față, l-ai mai trăit cândva și ți se spune să mergi în trecut, să faci acțiunea mersului în trecut, să cauți acel eveniment care este asemănător cu ceea ce tu trăiești acum, pentru că acolo vei găsi răspunsul la ceea ce ai de făcut în prezent.
Dacă vorbim despre un eveniment, este un eveniment în care ți se cere să te izolezi ca să poți să cauți o soluție. Ți se cere să trăiești o perioadă, de exemplu, hai să spunem izolare, dacă vreți, da? În singurătate, ca să poți să înțelegi acel eveniment, să poți să găsești soluția acelui eveniment, da? Care se întâmplă în prezent în viața ta. Fraza cu care vine eremitul este: învață mai mult despre propria persoană. Trebuie să te cunoști pe tine însuți întâi, trebuie să faci schimbări și în interiorul tău, ținând cont de toată înțelepciunea pe care ai acumulat-o și la care poți recurge atunci când ai nevoie de o soluție. Deci, să nu uităm fraza eremitului: învață mai mult despre propria persoană. Trebuie să faci schimbări în interiorul tău, ținând cont de toată înțelepciunea pe care ai acumulat-o și la care poți recurge atunci când ai nevoie de o soluție. Dacă vorbim despre sănătate, vorbim despre probleme cu coloana vertebrală din cauza acestui spate drept, acestei rigidități despre care vorbeam mai devreme. Cervicalele sunt foarte afectate, din nou, aparatul circulator, oasele în general, da? Aici vorbim despre persoane care au probleme cu frigul, au probleme cu, nu știu, poate ni se spune îmbracă-te mai mult, mai ales iarna, când este mai frig, încearcă să te protejezi cu mai multe haine. Pentru că e posibil să începi să ai probleme cu circulația sau cu oasele din cauza acestui frig. Vedem aici zăpadă, acest eremit calcă pe un teren înzăpezit, să spunem așa, da? Ne poate vorbi despre o însănătoșire lentă. Dacă întrebarea este dacă mă voi face bine, nu știu, în următoarea perioadă sau să zicem în următoarele 3 luni, și iese eremitul, poate să ne spună că poate dura mai mult decât 3 luni, de exemplu, da? Dacă întrebarea a fost fix pusă pe 3 luni. Dacă vorbim despre muncă, bani și așa mai departe, aici vorbim despre îndemnul eremitului este să schimbi direcția, pentru că ești în continuare prins acolo în acea activitate la locul de muncă care nu te mai împlinește. Vedem tristețe, vedem o fotografie gri. Asta înseamnă că e ceva neutru, e ca și cum îți este indiferent că ești sau că nu ești acolo. Așadar aici se spune: schimbă direcția, caută soluții în experiențele pe care le-ai acumulat. Întrebarea de da sau nu este un răspuns negativ, pentru că eremitul se uită doar în trecut. Nu o să-ți spun niciodată, să zicem așa, un da, pentru că el e ca și cum nu poate trăi în prezent, indiferent de câtă înțelepciune a acumulat, trăiește foarte mult în trecut, întotdeauna îți va da un răspuns în conformitate cu experiențele lui. Răspunsul în general este nu, doar din cauza acestei rigidități în propriile sale experiențe. Eremitul nu învață niciodată din experiențele altora, ci se va lua întotdeauna după experiențele proprii. Cuvintele cheie ale acestei cărți sunt discreție, înțelepciune, căutare interioară, meditație, liniște, bătrânețe, prudență și castitate. Părțile negative ale acestei cărți sunt rigiditatea, singurătatea, izolarea, fixismul, criză de identitate, putem să vorbim aici, mai ales dacă este aspectat și cu Cartea Îndrăgostiților, în care ne vorbesc despre o criză. Trăiește atât de mult în trecut că nu se regăsește în prezent, în prezența altor persoane. De aici vine criza de identitate, unde tu nu te identifici cu alte persoane, sau vorbim despre faptul că că preferi să stai singur, da? În loc să stai în prezența altor persoane, pentru că nu coincideți în absolut nimic, cum ar veni. Decadență. Aici putem să vorbim despre o persoană care nu mai are grijă de ea însăși, care nu mai pasă cum arată,
chiar dacă are doar 50 de ani, de exemplu, ar putea să arate de 65. Deci vorbim despre o decadență, nu nepăsare, ci pur și simplu nu se mai îngrijește. Alte părți negative sunt învechit, tăcut, umil, fără perspectivă. Învechit, la fel ca și aceste haine pe care le vedem, care sunt foarte antice, da? E ca și cum ar fi din epoca lui Iisus, când mergea prin deșert. Așadar, dragii mei, toate aceste aspecte negative pot fi văzute la anumite persoane. După cum am spus, o altă parte negativă este tăcerea. Umilă, adică este o persoană care nu are un criteriu propriu, da? Și nu are o perspectivă de viitor, pentru că trăiește în continuare și în continuare în trecutul, care nu mai există de fapt, dar el tot îl caută. Reprezintă semnul zodiacal al Fecioarei această carte. Bun, trecem mai departe la Roata Norocului, care este o carte foarte complexă, care ne vorbește despre un ciclu repetitiv, despre un... Aici vorbim despre timp. Este, hai să spunem așa, prima carte care ne vorbește despre timp, sau singura printre altele care ne vorbește despre timp. Este un ciclu de 12 luni, pentru că avem aici toate cele 4 energii, cele 4 elemente, da? Aer, foc, apă și pământ, care împreună, cele 4 elemente, formează un an, un ciclu întreg. Da? Aici vorbim despre un ciclu de un an. Această carte ne arată că tot ceea ce începe se termină sau se va termina cândva, și tot ce pleacă se întoarce înspre noi. De aia se numește roată, pentru că roata se învârte și apoi, bineînțeles, vorbim despre acest aspect de început și sfârșit, da? Se începe un ciclu și se termină un ciclu în același punct. Și, bineînțeles, celălalt aspect care, după cum am spus, tot ce pleacă se întoarce înspre noi. Suntem sus, putem să ajungem jos, suntem jos și ajungem din nou sus. Este foarte complexă această carte. Poate fi un punct crucial în viața noastră, unde ne simțim prinși ca într-o roată, da? Ca un șoarece, unde o anumită experiență se repetă în mod constant. Da, are numele Roata Norocului. Roata Norocului ca la loterie, știți cum este. Poate sau nu poate. Poate fi sau nu poate fi. Nu este o chestiune de noroc aici, este o chestiune de conștientizare că totul este în mișcare în viața noastră, da? Trebuie să conștientizăm acest fapt. Nimic nu stă pe loc, ne spune această carte. În momentul în care este aspectat un ciclu repetitiv, adică o problemă cu care noi ne tot confruntăm și care tot reapare în viața noastră, atunci este momentul să oprim această roată. Cum oprim învârtirea în cerc ca un șoarece? Făcând schimbări. Această carte ne invită să facem schimbări în viața noastră. Trăim momente cu suișuri și coborâșuri. Voi continua cu ceea ce mi-am scris aici, ca apoi să putem să înțelegem mult mai bine această carte. Trăim momente cu suișuri și coborâșuri, fluctuații de tot felul, schimbări continue în viața noastră. Asta ne aspectează atunci când iese această carte într-o etalare. După cum știți, și această carte ne vorbește despre cele 3 aspecte despre care am vorbit în fiecare arcană. Energia ta sau energia unei alte persoane, o acțiune sau un eveniment. Dacă vorbim despre energia ta sau a unei alte persoane, aici vorbim despre o energie schimbătoare, o energie în care ești dimineața, la prima oară, să spunem așa, ești foarte bine, da, ești foarte bine cu tine și la sfârșitul zilei ești consumat de energie, ești foarte schimbător, da? Ești așa cu suișuri și coborâșuri. Știi ce vrei, după 2 ore nu mai știi ce vrei. E vorba de un
o schimbare energetică continuă în tine, da? Un dezechilibru, să spunem așa, înăuntrul tău. Dacă vorbim despre o acțiune, este o acțiune de schimbare. E nevoie ca atunci când în viața ta vin anumite evenimente, da? Din nou ne legăm aici de evenimente. Dacă evenimentul este unul plăcut, acțiunea trebuie să fie una pozitivă. Dacă, să spunem așa, evenimentul este unul neplăcut, pentru că s-a învârtit roata și asta este, în momentul de față, destinul este o carte a destinului. Destinul îți aduce un aspect urât sau un eveniment urât în viața ta, trebuie să acționezi din nou din prisma pozitivității sau să spunem așa, acțiunii pozitive, ca să reziști acestei reziști în timp, să reziști în timp acestui eveniment, că convins fiind că totul se schimbă, totul este în continuă mișcare și vei ajunge din nou, da, în poziția în care erai cândva. Este o carte a conștientizării, îmi vine mie să spun, da, câteodată trebuie să fim conștienți că putem, în orice clipă, în viața noastră, avem momente în care credem că suntem pe val, da, aici sus, suntem pe val și că nimic nu ni se poate întâmpla. Ei bine, în momentul în care vine un eveniment neplăcut în calea noastră, putem să cădem și să rămânem aici pentru destul de mult timp. Aici este nevoie de acțiunea ta să miște acest destin, dacă vrei, să miști acest eveniment neplăcut, să îl transformi într-o acțiune pozitivă, să poți să se poată schimba situația ta cât mai repede, da? Fraza cu care vine această carte este: curând va avea loc o schimbare, așa că pregătește-te să trăiești cu această schimbare. Bună sau rea, nu contează. Aici vedem că se poate întâmpla orice fel de eveniment, da? Fii conștient că nu deții controlul vieții tale, așa că observă ce faci greșit și începe tu mai bine să faci schimbări în acțiunile și reacțiile pe care le ai. Este o frază extraordinar de interesantă care mi se pare mie că ne aduce această carte, da? Deci este foarte important să nu uităm că trebuie să fim conștienți că noi nu deținem controlul asupra destinului nostru, da? Fiind o carte de destin, nu neapărat că este totul scris cumva, dar stă în puterea ta să faci schimbări în acțiuni și în reacțiile pe care le ai în această viață. Această carte ne spune că viața este un proces de evoluție unde vom trece prin toate cele 4 energii și cumva ne cere să facem schimbări la noi și în destinul nostru și să nu fim simpli șoareci care trăiesc pe pilot automat. Mi-a plăcut foarte mult să scriu și această frază pentru că mie mi se pare că înglobează foarte bine. Avem aspectate în colțurile acestei cărți, avem aspectate aerul, avem aspectate nu avem, da. Aici avem pământ, foc, aer și apă, da? Deci vorbeam despre acest proces de evoluție, da? Totul este în mișcare, inclusiv noi suntem în evoluție tot timpul și trebuie cumva, într-un fel sau altul, să facem schimbări la noi ca să putem să ne schimbăm destinul, da? Și să trecem cumva cu bună știință prin toate aceste 4 energii și să le putem învăța din ce înseamnă să fim
serioși aici cu pământul, da? Să ne îngrijim de corpul nostru, de exemplu, ce înseamnă să fim creativi aici cu bâtele, cu focul, da? Să fim vitali, să fim optimiști, ce înseamnă să fim aici cu aerul, cu mintea noastră, să fim inteligenți, să știm să acționăm în inteligență, să învățăm, să absorbim cât mai multe informații, da? Și să fim și din punct de vedere emoțional, să fim iubitori, să fim empatici și așa mai departe. Deci trebuie să învățăm, pentru că doar așa putem să, atunci când întâlnim o etapă, un eveniment urât în viața noastră, să știm să facem față, când suntem pregătiți, trecând prin aceste 4 energii cu bună știință, suntem pregătiți să înfruntăm orice ne aduce destinul în calea noastră. Cam așa înțeleg eu această carte, Roata Norocului, da? Se spune că este o carte a destinului, a karmei, unde nu întotdeauna putem interveni, da? Depinde foarte mult de cărțile cu care este înconjurată această carte. Tu poți schimba sau vindeca sau, știu și eu, ieși dintr-o anumită karmă sau dintr-o roată a destinului, depinzând de acele energii, acele cărți de care este înconjurat într-o etalare această carte. Dacă vorbim despre sănătate aici, vorbim despre o sănătate instabilă, da? Ne poate vorbi despre amețeli, despre slăbiciune în trupul nostru. Poate fi vorba despre o alimentație nesănătoasă, pentru că aici nu vedem stabilitate tot timpul. Poate că ești foarte agitat și nu mănânci la timp, nu dormi suficient, da? Poate vorbi despre această instabilitate. Dacă vorbim despre job, în general, muncă și așa mai departe, vorbim despre fluctuații financiare, da? Schimbări pe plan financiar, putem să vorbim despre călătorii pe plan de afaceri sau delegații, mutări cu serviciul, da? Inclusiv vorbim despre schimbări de mutare în străinătate sau te muți cu jobul dintr-o țară în alta, da? Întrebare de da sau nu este un răspuns negativ. Reprezentând cele 4 anotimpuri, poate dura până la 1 an. Să nu uităm că nu poate fi, chiar dacă este pozitiv, să zicem așa, depinde foarte mult. Eu, de exemplu, ca să înțelegeți cumva, cei care ați făcut deja sesiuni private cu mine, în citiri private, mă refer, ați observat că eu când pun o întrebare, scot o carte principală sus și apoi, hai să zicem, iau cărțile astea de aici, să zicem că încep să scot mai multe cărți, mai multe informații, da? Pentru că mie aici îmi poate da un răspuns prima carte, dar bineînțeles mă poate ghida următoarele cărți, mă pot ghida foarte bine dacă este un răspuns pozitiv, negativ, dacă mai întârzie sau dacă nu este cazul să faci o anumită schimbare tu, da? Deci e foarte important în momentul în care pui întrebarea, da? Și dacă ți iese mai ales Roata Norocului, cum este vorba despre un ciclu de 1 an de zile și tu ai nevoie de un răspuns care nu te aștepți să fie 1 an de zile, să dureze 1 an de zile acea situație din viața ta, e nevoie neapărat să pui mai multe cărți ca să observi dacă într-adevăr poate dura 1 an de zile sau se poate schimba cu ajutorul tău din experiențele pe care tu le ai în viață și din care ai învățat, să poți schimba tu cumva cursul acestui timp, da? Cuvintele cheie ale acestei cărți: succes. Succes depinde, bineînțeles, din nou vorbim despre acele cărți din jurul, da? În etalarea întreagă, care este, ce este aspectat. Este aspectat succesul sau, da? Susul sau josul, succesul sau insuccesul, da? Alte cuvinte cheie: destin, karmă, acceptare, renovare, schimbare, ciclu, început și sfârșit, schimbare de direcție, viteză, surprize, da, am uitat să spun că este o carte a surprizelor. Când apare această carte, un eveniment neașteptat sau surprinzător poate, și apoi cu restul cărților pe care le vedem în etalare putem să interpretăm care este tipul surprizei care vine în viața noastră, da?
Și un alt cuvânt cheie este călătoria, după cum am spus. Părțile negative ale acestei cărți sunt pierdere, depinde de cărțile din jur, la fel cum vorbim despre succes, depinzând de cărțile din jur, la fel vorbim despre partea negativă, ne poate indica pierdere, pentru că aici vedem acesta. E un animal mitologic aici, da, în partea de jos a cărții, care ne vorbește despre această parte negativă de pierdere, da? Incertitudine este o parte negativă în care ne lasă cumva, atunci când suntem în acea roată de hamster, ne lasă cumva să fim într-o energie de incertitudine, nu înțelegem de ce ni se întâmplă anumite lucruri, nu înțelegem de ce trebuie să trecem prin așa ceva, dar nu trebuie să rămânem acolo în incertitudine. Noi trebuie să facem eforturile, după cum am spus mai devreme, să ieșim din acel eveniment urât. Blocaj, ești blocat, ai rămas blocat aici într-o energie negativă în care spui așa mi-a fost destinul sau așa da, ai rămas blocat în acea frază, îmi duc crucea până la capăt. Nu, totul se poate schimba. Acum, depinde, dragii mei, foarte mult de noi înșine. Această carte ne spune că depinde de noi. Da, poate crucea e grea, poate că ești blocat, poate că ești în incertitudine, dar cheia e în mâna ta. Așadar, părțile negative trebuie cumva lucrate foarte bine în momentul în care știi că ești într-o situație de genul ăsta. Fluctuații de tot felul pot fi, da? Și acea roată a hamsterului din care nu ești pregătit să ieși. Atunci când nu ieșim de undeva, nu ne mișcăm, destinul este pentru că suntem blocați și trebuie neapărat să depunem eforturi să ieșim de acolo. Mi-am scris aici o frază care mi-a plăcut foarte tare și vreau să vă spun și vouă. Această carte ne spune: ești propriul tău stăpân sau te lași purtat de destin cu riscul de a te duce unde o fi? O foarte mare întrebare care ar trebui să ne dea de gândit fiecărora dintre noi. Fiecărora, nu știu dacă e corect în românește, dar fiecăruia dintre noi, da, am găsit cuvântul corect. Așadar, dragii mei, cam despre asta ne vorbește această carte. Bun, trecem mai departe la Cartea Justiția. Cartea Justiția este o altă carte a karmei, da? Cauză și efect avem aici în această carte. Toate acțiunile tale se vor întoarce înapoi la tine. Este arhetipul justițiarului, cel care se ghidează după lege și ordine. Dar să nu uităm, fiind o carte a karmei, să nu uităm că întotdeauna ceea ce noi facem are și o consecință, da? Are un efect. Așadar, fraza cu care vine această carte este: unde-i lege, nu-i tocmeală. M-ați mai auzit și în anumite talări ale mele că spun această frază. Culegi ce ai semănat, este o altă frază. Ai ceea ce meriți, da? Fiind o carte a karmei, a justiției divine, să spunem așa, trebuie să avem grijă de acțiunile noastre și să ne asigurăm că nu facem ceva de care să ne pară rău mai târziu. Înainte de a judeca pe cineva, ar trebui să ne judecăm pe noi înșine, ca nu cumva să fim vinovați de aceleași erori ca și ceilalți sau ca și cel pe care noi îl judecăm. Te întreabă: ești satisfăcut cu viața pe care o ai? Vrei să schimbi ceva? Fii sincer cu tine și închide capitolele amânate. Cartea Justiției este o carte a separării, a divorțului, în general a contractelor. Este o carte a căsătoriei și a dezlegării căsătoriei, da? Aici vedem tribunalul, vedem, să spunem așa, și instituția căsătoriei, dar și pentru a ne căsători, dar și pentru a desface căsătoria, da? Această carte ne vorbește despre dreptate, adevăr și echilibru. Ne invită să nu ne facem dreptate cu mâna noastră prin răzbunare, ci să ne facem
dreptate dându-ne ce merităm. Adică această balanță pe care o are în mână această carte, această persoană, pardon, din această carte, este semnul echilibrului. Nu putem să ne luăm dreptatea în propriile mâini, negândindu-ne, dacă este echitabil față de celălalt. Da? Deci este o carte, justiția spune foarte multe, cuvântul justiție spune foarte multe, da? Ce m-am mai scris aici? Ne îndeamnă să ne separăm de ceea ce nu este just pentru noi sau în viața noastră. Ne arată când trebuie să știm să spunem da sau nu, punându-ne în același timp în locul celuilalt. Este nevoie de echilibru, adică de empatie. Nu poți să iei o decizie sau să spui da sau să spui nu în momentul în care te pui și în papucii celuilalt. Da? Despre asta este vorba. Ce ție nu-ți place, altuia nu face, ne poate vorbi din nou, poate fi o altă frază a acestei cărți. Ne spune că toți suntem vinovați sau nevinovați în același timp și dacă nu putem să fim imparțiali, să recurgem la mediere. Așadar, această carte ne poate aspecta un proces, de exemplu, dacă tu vrei să dai în judecată pe cineva, ar trebui să te gândești întâi la consecințe. Dacă implică sau nu consecințe pentru tine, trebuie să te pui în papucii celuilalt pe care tu vrei să-l dai în judecată. Nu știu, că ți-a zgâria mașina. Da, un exemplu tâmpit, da? Gândește-te dacă tu ai fi în situația lui. Se poate întâmpla oricând să zgâri mașina cuiva. Ți-ar plăcea să te dea cineva în judecată doar pentru acest lucru minor? De-aia aici vorbim despre încearcă să fii imparțial și recurge la mediere dacă tu nu știi cumva să-ți menții acest echilibru, da? Cu balanța din mâna acestei persoane. Din nou vorbim despre cele trei aspecte. Ne poate vorbi despre energia ta sau alte persoane, despre o acțiune sau despre un eveniment. Ca energia ta sau alte persoane, aici vorbim despre o persoană justițiară, care este foarte sinceră, o persoană pe care nu o poate păcăli nimeni, o persoană justă, da? Corectă. Dacă vorbim despre o acțiune, este o acțiune, după cum am spus, în instanță, poate fi un divorț sau poate fi ruperea unui contract de muncă, unui contract de o colaborare și așa mai departe. Ca acțiune ți se cere să-ți faci dreptate după lege, da? Într-un mod corect. Ca un eveniment, ne poate vorbi despre un eveniment în care tu trebuie să fii pregătit, să zicem așa, să te înfrunți, din nou vorbim în justiție, dar să fii convins sau să crezi în justiție, da? Ți se cere să crezi că ți se va poate face dreptate doar cu legea, da? Bun, hai să vedem ce mai avem aici. Dacă vorbim despre sănătate, această carte cere analiză de sânge, de exemplu, da? Sau hormonală. Avem foarte mult roșu în această carte și ne spune du-te și caută-te. Caută-te, fă-ți o analiză de sânge, vezi ce iese sau pe tip hormonal. Putem vorbi despre dureri lombare acute, pentru că aici vedem foarte mult roșu. În spatele acestui personaj avem un alt simbol tot roșu, da? Deci totul este în jurul zonei lombare. Bun, dacă vorbim despre bani sau, nu știu, economie în general, aici vorbim despre recompense juste, da? Nici mai mult, nici mai puțin. Analizează ce ți se ascunde, pentru că e posibil aici, dacă vorbim despre o asociere, să acest
această păturică sau, mă rog, ce-o fi, drapel îmi vine să spun, nu știu de ce, în spatele capului acestei persoane, da? E ca și cum are o cortină care nu te lasă să vezi ce este dincolo. Da? Așadar, pe plan economic, ți se spune să analizezi ce ți se ascunde dacă ceva nu-ți miroasea bine, da? În contracte mai ales. Este nevoie să cauți ceea ce instinctul tău îți spune, băi, ceva nu miroasea bine. Întrebare de da sau nu este un răspuns pozitiv întotdeauna, bineînțeles, depinzând de actele tale. Adică, am spus că este o carte a karmei, vorbim de cauză și efect, dacă ai făcut bine vei primi bine, dacă ai făcut rău vei primi rău, cam asta este ceea ce ne spune această carte, deci întrebarea este pozitivă, dar, bineînțeles, depinde. Dacă tu ai făcut rău, nu are cum să-ți fie bine, cam asta este răspunsul. Cuvintele cheie sunt lege, adevăr, dreptate, imparțialitate, egalitate, echitabilitate, justiție, acceptarea adevărului, realitate, am mai spus, nu mai știu, nu cred, contract, claritate, instituție de stat, da? Ne arată aici tribunalul sau judecătorul, dacă vrei. Părțile negative sunt perfecționismul, orbeala, da, am punctat foarte mult cuvântul orb, pentru că în franceză, de exemplu, se spune că justiția este oarbă, da? Așadar, poate, ca parte negativă, să fii orb la ceva sau să nu accepti un adevăr. Perfecționismul este o altă parte negativă, pentru că noi vrem ca totul să fie perfect. Nu trebuie să fie nimic perfect, ci trebuie să fie în echilibru, da? Depinde de cum vezi tu sau simți tu înțelesul acestui cuvânt, perfecționism. Inflexibilitate, judecată, da? Asta ne reprezintă ca părți negative. Judecată, adică arăți cu degetul înspre ceilalți, îi judeci pe ceilalți, dar nu te uiți și la tine. De-aia, la începutul explicației acestei cărți am spus acele aspecte, că trebuie să ne uităm întâi la noi și că fiecare dintre noi suntem la fel de vinovați și la fel de inocenți ca ceilalți. Reprezintă semnul zodiacal al balanței și mă opresc aici pentru astăzi, dragii mei, cam atât. Ne vedem în următoarea lecție în care vom vorbi despre celelalte arcane majore. Vă pup și, bineînțeles, vă aștept să-mi povestiți în comentarii dacă aveți dubii sau ceva. Eu voi încerca la sfârșitul explicațiilor celor 78 de cărți. Voi face un video cu întrebările și răspunsurile către voi, da? Deci dacă aveți întrebări, îmi scrieți în comentarii și eu, când voi termina acest curs, voi răspunde, bineînțeles, la toate întrebările. Cam atât pentru astăzi, vă pupăcesc, dragii mei, și ne vedem în următoarea lecție. Ciao!